Salutare tuturor! Suntem la lecția numărul 4 din cursul de Arduino pentru începători și în această lecție o să vorbim despre PWM, adică Pulse Width Modulation, și despre funcția Analog Write din Arduino. La început o să vorbim un pic despre ce este PWM-ul, la cel nou ne trebuie și cum noi îl putem utiliza. Ca și la lecțiile precedente o să facem tot circuitul, sau cel puțin eu îl fac în Tinkercad, ulterior voi îl puteți face și în viața reală. Și pentru început o să avem nevoie de plăcuța Arduino. Arduino cu breadboard, ca de obicei. Și o să vorbim un pic mai mult despre PWM. Deci, dacă ne uităm în partea de pin digitali, o să vedem că avem acești pin care se duc de la 0 până la 13, care sunt digitali. Iar în paranteze aici o să vedem că este PWM, da? Acest Pulse Width Modulation, și avem acest simbol, tilde. Dacă observați, acest simbol este prezent în față la unii pin, de exemplu în față la 3, 5, 6, 9, 10, 11. Deci avem acești 6 pini care ne permit să generăm semnale PWM. Haideți să discutăm mai detaliat despre PWM și pentru aceasta vom utiliza o diagramă pe care eu am găsit-o. Dacă să vorbim mai în detalii, PWM-ul practic generează un semnal de o anumită frecvență, iar noi la acest semnal putem să schimbăm un parametru care se numește Duty Cycle. Duty Cycle practic definește on time și off time, cât timp semnalul nostru va fi în starea de 1 și cât timp semnalul nostru va fi în starea de 0. Duty cycle, practic, el ne spune, el se definește în procente și ne spune, ne arată procentajul stării de 1. De exemplu, dacă vom avea un duty cycle, haideți să trecem la această schemă, un duty cycle care are o valoare foarte mică, de exemplu 10%. Practic la noi în perioada noastră vom avea semnalul nostru, dar el va da 1 pentru o perioadă de timp care este destul de mică, în cazul nostru 10% din perioadă, iar restul va fi 0. Asta ce înseamnă? Practic la noi vom avea un impuls prin care va trece o cantitate mică de curent, iar ulterior nu va trece nimic. Și acest lucru se repetă, da, cu o anumită frecvență. Ulterior, și dacă ne uităm aici, da, vedem că asta ar fi echivalent cu 0,1 VDD, adică 0,1 din tensiunea de alimentare. Duty cycle-ul, în final, dacă noi vom face un pic de matematică asupra acestui semnal, vom vedea că este proporțional cu tensiunea de ieșire. Deci dacă, de exemplu, noi am avea un semnal de 10 volți, sau tensiunea noastră de alimentare ar fi de 10 volți, cu un PWM de 10%, noi în final vom măsura 1 volt la ieșire. Acum, imaginați-vă că voi ați modificat duty cycle-ul la 50%. În cazul acesta, în perioada noastră, jumătate din timp el va fi on, jumătate va fi off și efectiv voi la ieșire veți avea 50% da, din tensiunea de alimentare și același lucru se întâmplă dacă avem, de exemplu, un duty cycle de 90%, da, practic 90% din timp va fi off, on 10% va fi off. În cazurile în care avem un duty cycle de 0%, practic el va fi tot timpul pe 0, iar în cazul în care avem 100%, el va fi tot timpul pe 1. Asta este diferența. La fel, încă o chestie pe care o puteți face, dacă vreți ca tensiunea aceasta la ieșire să fie mai stabilă, puteți să puneți în paralel la ieșire un condensator și această tensiune va fi mai stabilă. Ok, deci în cazul acesta, pe această animație se vede, da? Dacă noi am avea un LED și am utilizat PWM-ul, noi prin modificarea duty cycle-ului nostru am reușit să controlăm luminozitatea unui LED, dar acest lucru poate fi aplicat și la alte dispozitive. Cum am spus, ați putea, de exemplu, să controlați un motor prin PWM. Ok, haideți să trecem la partea de schemă, să construim un circuit simplu și la partea de cod. Deci, pe partea de hardware vom avea nevoie de un LED. LED.
Apropo, în Tinkercad puteți să schimbați culoarea. Haideți în cazul ăsta, nu știu, de exemplu, să folosim un LED orange. Pentru vedem dacă nu se vede bine, o să-i schimbăm altă culoare. Vom avea nevoie de un rezistor. Punem modul acesta. Nu uitați să utilizați o valoare care este de 220 de ohmi, 0 sau o valoare care stă în acest range, sau dacă știți modelul exact al LED-ului vostru, puteți să-l calculați exact pentru acel LED și vom face următorul lucru. Vom avea nevoie să alegem un pin PVM. În cazul nostru văd că foarte aproape de proiect extern aceeași este pinul numărul 6. Îl vom utiliza pe dânsul. Ok, la CNET să facem o chestie așa ca să arate mai bine și vom duce de la catodă ground-ul nostru. Îl conectăm la partea negativă. Și practic aceasta este tot ce noi vom face pentru PVA. Acum, încă o chestie care eu aș vrea să o fac, asta este să utilizăm un osciloscop. Iată așa ceva. Este un dispozitiv care ne permite ca noi să analizăm un semnal. Voi nu este necesar să-l aveți la voi în proiect sau în viața reală. Noi o să-l utilizăm ulterior doar ca să vedem cum arată semnalul PVA. Deci,